10 extraterestri, Ben e aici să salveze situația, oricare ar fi ea. Ben 10 urmează imediat! E întotdeauna în căutare de aventuri. Vino alături de domnul Magoo pentru distracție continuă non-stop aici la Boomerang. E timpul pentru aventuri cu domnul Magoo și domnul Pisică. Să vedem ce trăznăi au mai pus la cale de data asta Fiz și Nevăstoică. Domnul Magoo urmează imediat. Deci cățelul a făcut toate astea? Ca să afli cine e în spatele misterului, urmărește Scooby-Doo la Cinema Boomerang. Mâine de la ora 11, numai la Boomerang. De la ora 13, numai la Boomerang. E Boomerang Minis cu Fii tare Scooby-Doo. Scooby și prietenii săi întâlnesc o ființă cu formă schimbătoare și dintr-o dată totul e dublu. Cum se vor descurca cu acest fenomen? Combustibilului sistemul de menținere a vieții, computerele de navigație? A fost dor de mine? Nu. Lumini, camere și Scooby-Doo în acțiune! Urmează să vezi chiar acum Scooby-Doo la Cinema Boomerang! Scooby și Shaggy abia așteaptă noul mister de la Cinema Boomerang! Ce noroc! Se vor întoarce mâine! Nu e foarte tare! Ei se pot urmări unul pe altul în continuu. Bucură-te de distracție neîntreruptă non-stop, aici, la Boomerang. Ei sunt Ciupi-Ciupi și Ciupercuțele. Pentru aceste ciupercuțe, natura e un mare loc de joacă. Ciupi-Ciupi și Ciupercuțele, un serial nou-nouț. Mr. Bean și Teddy sunt cei mai buni prieteni. Fie că sunt la plajă sau într-o mașină de curse, oriunde ar fi, întotdeauna se distrează pe cinste. Așa că pregătește-te pentru distracție zăpăcită, neastâmpărată și uimitoare cu Mr. Bean și Teddy. Urmărește cele mai amuzante episoade cu cei mai buni prieteni. Boomerang și cei mai buni prieteni. Mâine de la ora 13, numai la Boomerang.